Eclipsă totală de lună în timpul alegerilor reprezentanților din Statele Unite ale Americii, 8 noiembrie 2022, Astrologie Moraevo. Bună ziua și bine ați venit la un nou videoclip astrologic marca Moraevo. În videoclipul de astăzi voi vorbi despre eclipsa totală de lună din data de 8 noiembrie 2022, ora 6 fix, ora Washingtonului, în Statele Unite ale Americii. Poate vă întrebați de ce Statele Unite ale Americii? Ei bine, chiar la aceeași oră se deschid urnele pentru alegerea reprezentanților statali, guvernatori și membri ai consiliilor locale în fiecare stat. Se deschide harta natală astrologică a Statelor Unite ale Americii în cercul din interior, iar în exterior vom avea tranzitele astrologice de la acea oră. Avem ceva ce ne sare imediat în ochi: Soare conjunct Venus în casa 12, în semnul Scorpionului, a distrugerii, a traumelor, care face aspect sextil cu Lilith în Fecioară din casa nouă a diplomației, a felului cum își proiectează această țară imaginea în lume, a departamentului relațiilor externe. Acest tranzit mă duce cu gândul la renunțarea unor candidați care fie se văd învinși din cauza unor probleme ce țin de traume. Avem candidatul pentru statul Pennsylvania care candidează contra lui Mehmet Oz, care a suferit deja un atac ischemic în data de 13 mai 2022, anul curent. Este vorba de John Fetterman. Fie vor fi înfrângeri foarte usturătoare. În același timp, aceleași două planete fac aspect grav cu Neptun din casa nouă a diplomației. Neptun, acesta fiind legat de tot ce ține de propagandă la nivel mare, astfel că poate indica un eveniment ce dezleagă puțin din narativa țării și aruncă un ochi dincolo de cortină. Însă, dincolo de tranzitele prezentate până acum, avem cireașa de pe tort, dacă vreți, luna conjunct cu Uranus în casa 5 a copiilor, a statelor care alcătuiesc această țară. Luna în combinație cu Uranus indică episoade de lucruri neprevăzute cu impact emoțional deosebit de destabilizant. Nu știu ce măsuri se vor fi luat la nivel statal cu privire la alegeri. Uranus divizează în general oamenii și apar ideile individuale, așa că tot felul de situații poate discriminatoare pot împiedica oamenii să voteze. De asemenea, s-a întâmplat să asist la demisia unor oameni din conducere pe baza unor situații tot mai copleșitoare, cu mare încărcătură emoțională, oameni care pur și simplu renunță pe astfel de tranzite, în special când Uranus face aspecte cu luna natală în harta natală astrologică. Astfel că, deși Jupiter este exaltat în Pești, se poate resimți cel puțin un oarecare grad de deziluzie și confuzie asociat Peștilor. Acum văd că și Marte este afectat rău de către Neptun în mișcare retrogradă. Un Marte în casa 7 a oponenților. Acest Marte în Gemeni atacă cumva la întâmplare, fiindcă vorbim despre o țară, este vorba de țări care se opun tonului și activităților comerciale ale Statelor Unite ale Americii. Însă tranzitul acesta afectează cu siguranță armele trimise în țări unde Statele Unite activează în conflicte și posibil să nu aibă rezultatul așteptat. Desigur, și prin prisma unor furturi de arme, în condițiile în care acțiunea lui Marte în Gemeni este cam disipată ca efect. Asta se poate observa și în harta natală astrologică a indivizilor. Cam atât pentru astăzi. Dacă v-a plăcut acest video, dați like, share și subscribe și puteți susține acest gen de videoclipuri printr-o astrogramă personalizată pe adresa de mail de pe ecran. O zi bună!